Ești nervoasă? Că atâta mi se pare. De ce? Cu să mai acum am listat asta la creier. Dar nu mai vorbea așa, măi, de ce te nervezi? De ce, ce nu-ți convine? Sau ce nu ești mulțumită? Nu, că nu sunt, că n-am. Păi și atunci? M-a făcut pe mine nervii acum. Nu știu eu, nu cred că o să am treabă cu de-astea, atâta timp că știu care sunt ale mele și mă duc fix unde știu că sunt ale mele. Normal. Bine ar fi să fie atât de ușor, dar lasă, Cătălina, că alții sunt și mai nefericiți. Uite, de exemplu, Narcisa are o dilemă și mai mare. La noi bază sunt cartofi și noi nu avem niciun cartof, de aia. Am pus-o cu mâna mea pe masă și nu mai există punga și nu știu unii. Că avem fantome în casă. Câte kilograme ți-ai luat-o? 6. Și le-am pus cu mâna mea pe masă. La mine sunt 3, văzut în lădiță. Te-ai uitat singură. Nu e vorba de cartofi, nu e vorba, e vorba doar că e nesimțire, atât de tot. Și patele le-am împărțit. Și că au venit și le-am împărțit. Eu ți-am spus că tu mă enervezi cu bunătatea ta. De ce vrei să fac, Alexandra? Dacă au altceva să nesimțiți, o să fiu. Te enervezi cu bunătatea mea, dar era normal să ne împărțim. Bine, du-te și bine, Alexandra. Ce de la cameră? Tu nu știu unde a dispărut. Toată lumea zice că ea, toată lumea, majoritatea zice că au văzut punga de cartofi. Dar nu știu unde sunt. Era lada de cartofi și două plase. Și vreau să da, și o plasă ceva. A fost la noi și plasa a dispărut când și am început să aranjăm. La noi nu e. Lucrurile au dispărut. Sau poate a fost ceapă sau ceva, dar nu e vorba nu, de asta. Nu, erau două plase de cartofi, asta e așa la mază. Dar faza e că Petru ne-a sărit să împărțim pasele când au venit, când ne-am comandat două. Și ea a zis să le împărțim, n-am zis nimic. Ouăle la fel, am mai împărțit ceva. Dar la voi acum când noi nu avem cartofi deloc, voi nu să nu împărțiți. Mi se pare așa, nesimțire, chiar nici ceva nesimțire. Cine e luat nu mai contează, e vorba de nesimțire. Mai ales că am întrebat pe toată lumea de cartofi dacă a văzut punga sau toată casa cred că a aflat de subiectul ăsta. Păi și totuși, de ce nu te duci să iei cartofi de la noi? Păi cum pot să iau de la voi dacă s-a iei voștri? Păi trebuie să-ți iei, că așa cum am împărțit ouăle, trebuie să împărțim și cartofi. Păi tu e singura care gândește așa, da. Șefa... Șefa voastră. Dar ce treaba are, tribunului nu păi gândește șefa așa. Ta, ca mea nu ești. Dacă vrei, hai să-ți iei. Da. Te apăr eu dacă ți-e frică de cineva. Dar mi-e frică numai păi vezi atunci? Mi-e de mai ales de aia. Și atunci? Mi se pare așa, de bun simț. Să fie sănătoși care i-au luat. O mare enigmă a apărut în casa Mireasa. Unde sunt cartofii? Bun, hai să o luăm pas cu pas. Au fost 6 kg pentru fete, 6 kg pentru Narcisa și 3 kg pentru Lică. Și, da? Și au fost, și practic, 3 pungi de cartofi. A fost o rădiță și 2 pungi. Pentru mine. Bun. Am avut și eu una. Ai avut și tu una. Da. Aha, am înțeles. Cine a făcut împărțirea alimentelor? Cine s-a ocupat de cum se împart care? Eram eu care luam produsele, după cum s-a și văzut pe material, luam produsul, spuneam cine cât are. Ok, fiecare își lua produsele și le punea unde vroia. Acum, din ce a reieșit acum pe material, că eu sunt șefa tribului... Nu, lasă asta, că vorbim acum despre cartofi. Dar n-ai zis că ești eu montat pe listă. Stați un pic. Narcisa, tu ai luat punga de cartofi, ai avut punga de cartofi în mână? Da, mi-a dat-o. Și unde ai lăsat-o? Pe masă, fiecare ne-am împărțit un blat de la bucătărie să ne punem cumpărăturile. Și am pus-o pe blatul de la bucătărie. Și de acolo... Și până la finalul împărțirii cumpărăturilor nu a mai apărut. Aha. Dar pe mine nu m-a deranjat că chestia asta. M-a deranjat doar că paste nu ne-au venit la fiecare cât am comandat, ouă la fel și mai multe chestii, și le-am împărțit, n-a fost nicio problemă. Adică mie mi s-a părut că chiar a fost ok împărțirea. Nu ne-am certat deloc până la final. Și când a fost chestia cu cartofii, am fost în un apartament să întreb dacă cineva a văzut punga și Petronila de două ori am întrebat-o. Și nu mi-a zis, lasă, nu-i problemă dacă îi împărțim cum am împărțit și pastele și orezul și toate cele. El a zis, căutați-o, că trebuie să o găsiți. Sau, adică... Păi dacă eu ți-am dat punga de cartofi, știam că ți-am dat, adică ce păi... să-ți mai zic eu? A apărut punga de cartofi până la urmă? Nu a apărut, nu. N-a apărut punga de cartofi. Mă, cine? Haideți să vedem de ce n-a apărut punga de cartofi. Cine a furat cartofi? Auzi, poți să le pui direct în ladă, poți să le ducem dincolo. Deci nu cred, asta ar fi ultima. 3 kg? Voi câte ați rupt? Stai un pic, că nu găsesc. Dilema, de la Mireasa, unde sunt cartofi. Vrem material să vedem cine a furat cartofi. Uf, uf, și un cartof. Bine, s-a făcut. Să înceapă investigațiile și să piară presupunerile. Petronila sau Armando, sigur. Bag mâna în foc că Petronila sau Armando, dacă e pe furat de cartofi, ei doi. Ori Armando, ori Petronila.
Petronela, ai furat cartofii. Da. Ce ai făcut cu cartofii? Unde ai pus? Eu tot ce era pe jos, pentru că, conștientă fiind că tot ce, toate produsele care au fost, eu le-am dat la fiecare în parte, ce a rămas pe jos, a rămas pentru noi. Cei din casă. Cei de la comun. Cei de la comun. Pentru că s-a văzut, aveam pastele și mai aveam amuse pe jos. Noi ne-am uitat, Diana. Iată, vă rog eu frumos, este foarte multă gălăgie. Haideți să vorbim pe rând, să vorbim, să ne înțelegem, bine? Ținând cont de faptul că eu am cel puțin 2 ani de când nu mănânc cartofi, adică pentru mine cartofii sunt ca și micile. Am înțeles, da, am înțeles, dar i-ai luat. Da, și când te-a întrebat Narcisa dacă ai văzut punga de cartofi, de ce nu ai spus? Eu am strâns tot ce era, am considerat că nu știu nici la ce misiune a fost, dar eu ce spun ei? Narcisa, zi-mi, acum te-ai lămurit. Are o problemă ea cu memoria. Ați văzut că nici la ce emisiune a fost. Narcisa, te-ai lămurit unde sunt cartofii? Poți dar și-a luat până la urmă cartofii. Eu una n-am considerat că a fost. Înainte să începem emisiunea, Raluca făcea o glumă cu cartofii. Și ea, tocmai ea, întreabă pe Alexandra și pe Andreea, cum, voi n-aveți cartofi? Deci toată ziua în casă a fost numai subiectul ăsta ieri și ea, că nu știe dacă a fost deci nu mai pot. De exemplu, Ina, tu știi... Ia, stați așa un pic. Petronela, stai un pic. Vreau să știu acum așa. Există suficienți cartofi în casă pentru toată lumea? Da. Da. Am rezolvat această dilemă. Nu mănânci cartofi. Acum, eu vreau să mă lămurească Raluca cu ceva. De ce Petronela sau Armando? De ce? Și eu sunt curios, de ce? Pentru că Petronela tocmai a zis că nu mănâncă cartofi de 2 ani. Erau acolo. Ei erau acolo implicați în cumpărături și... Și Armando de ce? Că și el era acolo implicat, nu știu. Ca să tragă cu grupul, probabil. Că în același grup. Hai să fie fată și băiat pereche, să nu dau două. Dacă era o sticlă de vin, mai ziceam, dar pe cartofi. Cu cartofi, afacerea cartofi. Dar am avut dreptate, am avut dreptate. Până la urmă, urme părinții mei, iar vorbim toți odată și nu e bine. Diana, nu e vorba de cartofi, e vorba că eu personal m-am săturat de falsitatea asta Petronele. Și cu frigiderul la fel a făcut. Ea este în grupul de la comun. Ea nu i-a întrebat pe ceilalți de la comun în ce frigider să-și pună alimentele. Pur și simplu, i-a zis lui Ionu sau nu știu cui când s-au dus cumpărăturile să le ducă în apartament. Alina a venit nervoasă la mine, Ciprian la fel, că de ce ne-am luat noi frigiderul mare, că suntem doar 4 și Lica e singur, și pe ei am trimis în apartament. Ei niștiind că Petronela de fapt a decis asta numele lor. Noi am zis că... Sunt multe chestii din astea subtile care ele creează, doar că în direct ea e victima emisiunii a României, a Europei. Mama, nu mai pot. Bun, și vrei să-mi spui că acum ce aveți la comun în frigiderul din bucătăria apartamentului? Nu au loc alimentele acolo? Da, e chiar ok. Hai să vă zic eu cum a fost treaba. Eu am zis așa, dacă toți suntem comunul, eu sunt obișnuit să mă duc în bucătăria acolo, să-mi iau laptele, să-mi iau ce mi-au să mănânc și să pun pe masă bucătăria să mănânc. Ei, acum, noi având frigiderul comunul în apartament, eu trebuie să-mi schimb tot, practic, să mă duc în apartament. Păi să haideți mănânc, să vă explic eu altceva. Frigiderul. Apartamentul este destinat șefului săptămânii. Da, știu. Tot ce ține de comun ar trebui să fie în bucătăria comună, păi, unde toți aveți acces. Tocmai. Asta era problema. Asta era problema. Asta m-a deranjat pe mine. Nimic. Și zic, de ce eu la comun? Singur și ceilalți s-au luat de noi. Okay. Atunci, facem în felul următor. Ca să fie totul în regulă, la final de emisie, mutați alimentele comune în spațiu comun, iar cei care au vrut să-și țină separat, exact, să se mute ori în apartament, ori să-și facă un răftuleț dacă rămâne loc în frigiderul din în care să-și pună alimentele. Adică, iar... Pe apartamentul e ales, dacă nu vrea... Să fie bună și să aibă acces majoritatea. Dar nu are importanță că stă șeful săptămânii. E apartamentul meu, până la urmă. Ideea era că noi suntem la comun. Da, de ce Ciprian, care nu-i place să stea acolo, el trebuie să se ducă, să-și ia alimentele de acolo, să le plimbe toată casa, să ducă în bucătărie. Ne-am lămurit cu acest subiect? Ok. Doamnelor și domnilor, rămâneți alături de noi, pentru că am pregătit niște subiecte foarte interesante astăzi în legătură cu iubirea din Casa Mireasa.